Voi încerca să punctez câteva elemente ale sistemului de educație de astăzi și pornesc de la o viziune globală, o viziune generală. Noi avem acest angajament, să fim o societate bazată pe cunoaștere. Sigur că cineva ar putea din start să spună, dar de ce să fim o societate bazată pe cunoaștere? Acum, dincolo de faptul că am asumat asta ca membru al Uniunii Europene în documentele noastre strategice, cineva poate să continue să spună, eu nu vreau să fiu o societate bazată pe cunoaștere. Eu vreau să fiu o societate bazată pe pseudo-cunoaștere, pe non-cunoaștere, pe altceva. Pentru mine este important să avem această opțiune de societate bazată pe cunoaștere, pentru că toate studiile arată că într-o societate bazată pe cunoaștere, trăim mai mult și trăim mai bine. De exemplu, sunt două motive, cred eu, importante pentru care vrem să trăim într-o societate bazată pe cunoaștere. Odată ce ne-am pus de acord că este importantă cunoașterea, trebuie să ne întrebăm cine se ocupă de cunoaștere în lumea asta. Și, vrând nevrând, nu putem să spunem decât că între ministerele pe care le avem într-o anumită țară, de cunoaștere se ocupă în primul rând Ministerul Educației și Cercetării. De aceea am și spus la un moment dat când vedeam discuțiile despre ministere, care e mai mare, care e de forță. Eu mereu am spus că cel mai de forță minister al unei țări este Ministerul Educației și Cercetării. Pentru că cunoașterea se generează prin cercetare. N-ai cercetare, nu poți genera cunoașterea. Odată ce ai generat cunoașterea prin cercetare, ce faci? Trebuie să o diseminezi în societate, în mintea oamenilor, prin educație. Și după aceea, sigur, o utilizăm fiecare în diverse ocupații și profesii pe care le avem. Deci, scurt spus, educația și cercetarea au un rol fundamental într-o societate modernă bazată pe cunoaștere. Recunoscând acest lucru, trebuie însă să ne uităm și la ce facem noi în zona educației. Încă trebuie să recunoaștem la rândul nostru că într-o formulă mai tradițională, mai ales în zona preuniversitară, și acum nu vreau să vorbesc despre toate cele trei componente ale Ministerului și cercetare și învățământ superior, rămânem în zona învățământului preuniversitar. Noi eram oarecum obișnuiți că în școală transmitem această cunoaștere. De multe ori transmiteam această cunoaștere fără să-i mai învățăm neapărat pe elevi. Sigur că mai aveam laboratoare, dar accentul era pe cunoaștere, nu pe modalitatea de a dobândi cunoașterea respectivă. Asta o lăsam de obicei la nivelul învățământului superior, în care învățai niște lucruri, dar aveai laboratoare în care învățai și cum s-au generat acele lucruri. De obicei, în preuniversitar, la biologie, învățai cunoașterea din domeniul biologiei, fără să mai înveți neapărat toate experimentele, studiile de biochimie, de biologie moleculare care au dus la niște concluzii. Bun. Numai că, transmițând cunoașterea, automat îi dădeam și validitate. Prin ce îi dădeam validitate? Prin prestigiul și prin contextul școlii, prin autoritatea profesorului și prin faptul că aceste informații se aflau în niște texte de obicei care erau controlate sub aspectul calității. Nu avea atât de multe publicații în urmă cu 15-20 de ani, nu avea internetul și rețele de socializare atât de puternice, nu era fiecare un scriitor și un producător de texte despre diverse conținuturi și atunci, automat, aveai această constrângere a cunoașterii. Vedeți, noi trebuie să facem o distinție, fiindcă v-ați pomenit despre relația cu psihologia. În psihologie avem aceste distinții foarte clare. Ai informație. Informația nu înseamnă cunoaștere. Informația devine cunoaștere când i-ai asignat o valoare de adevăr. Repet, în educația clasică, asignarea valorii de adevăr se făcea ușor, la pachet, în contextul școlii, în contextul profesorului, în contextul unor cărți și manuale relativ controlate. Astăzi, când suntem bombardați cu informații și ești bombardat cu informații în afara școlii, când profesorii nu sunt lângă tine,
informațiile sunt prezentate în zone care nu au controlat neapărat calitatea lucrurilor puse acolo, asignarea valorii de adevăr devine problematică dacă nu suntem bine informați, dacă nu avem gândire critică. Eu dacă găsesc un blog sau un text, un site care vorbește care îmi dă diverse informații despre faptul că pământul este plat și mi-aduce și argumente, dacă nu am gândirea critică și asignez valoarea de adevărat acestei informații, din informație nu mai generez cunoaștere, ci pseudo-cunoaștere. Și asta este o problemă majoră. Deci, noi astăzi trebuie să fim atenți nu doar la educația formală, pe care încă o mai controlăm în școli, ci la educația non-formală și informală, în viața de zi cu zi. Fiindcă, repet, oamenii asignează adevăruri fără să fie pregătiți când se confruntă cu o mulțime de informații accesibile la un click de telefon și foarte ușor ajungem la pseudo-cunoaștere, cu care după aceea ne luptăm. Dar nici măcar acest lucru nu este o problemă decisivă. O problemă mai complicată este, chiar dacă ajungem la cunoaștere, întrebarea e cum o transformăm în competențe. Și încă mulți n-am înțeles lucrul ăsta. Noi vorbim și la conferințe și în scrieri despre competențe. Competența știm în teorie ce înseamnă, și anume, simultan, să creezi împreună cu elevul, care este co-creator al propriei educații, în mintea și în comportamentul lui, competențele înțelese ca lucruri pe care copilul știe să le spună, cunoștințe declarative. Cineva care are cunoștințe declarative corecte despre fizică, chimie, biologie, nu poate crede că conjuncția lui Mercur cu Venus cauzează cancer. Cineva care are cunoștințe declarative despre istorie nu poate să creadă că suntem dacogeți. Cineva care are cunoștințe despre biologie nu poate să creadă că cancerul îl vindecăm cu coada șoricelului și cu meditație. Dar dacă nu avem grijă să transferăm cunoaștere declarativă în mintea copiilor, vor fi vulnerabili la pseudocunoaștere, că ei vor găsi informații de genul ăsta, cum conjuncția lui Mercur cu Venus și trepidația universală te dezechilibrează generațional și de aceea ai cancer și depresie. Îi asignezi valoare de adevăr că îți place, îți dă sens și semnificație. Nu tot ce are sens și semnificație este și adevărat. E drept că tot ce e adevărat are și sens și semnificație, dar invers nu e adevărat. Și nu suntem atenți, repet, la cunoașterea declarativă, nu suntem atenți la cunoașterea procedurală, skills dacă vreți, la abilitățile practice și aproape, nu vreau să spun de fiecare dată, că sunt oameni care predau foarte bine și care sunt modele pentru ceilalți și pentru elevi, dar prea mulți ignorăm a treia componentă a competențelor și anume valorile. De ce e important să știi istorie și unde a avut loc bătălia lui Ștefan cel Mare din nu știu ce an? Copiii spun, o plictiseală că o găsesc la un click de telefon, de ce să țin minte? Dacă nu vede de ce e important să învețe lucrurile respective, dacă nu are valoarea, noi n-am transferat competențe, am transferat bucăți de competențe. Și este drept. Unii accentuăm cunoștințele declarative în dauna procedurilor și valorilor, alții în zone mai vocaționale ne focalizăm pe skills și pe practici, uitând că ai nevoie și de înțelegerea teoretică din spatele lor și de valori. Și în ciuda faptului că ne tot pornim să transferăm competențe, încă nu suntem acolo. La nivel de sistem, vreau să spun. Bun. Și atunci, educația modernă pentru mine, asta înseamnă să creăm împreună cu elevii, care trebuie să fie co-creatori ai propriei educații, nu mai pot să fie ca în varianta pe care noi o știm, cei mai în vârstă de la școală, co-creatori ai proprii educații și să transferăm aceste competențe ca o triadă simultană de cunoștințe declarative, procedurale și valori. Acum, și asta trebuie să o facem în context formal, non-formal și va trebui să învățăm, o să vină vremea, să certificăm competențele dobândite în contexte informale. Noi suntem obișnuiți în școală să construim competențe. Va rămâne funcția principală și probabil de cele mai multe ori
Așa vor învăța copiii. Numai că s-ar putea să fim puși la un moment dat în situația în care vine cineva și spune: eu am lucrat acolo, am învățat acolo, am dobândit microcompetențe puse toate cap la cap, eu cred că am nivelul 3 de calificare la, nu știu, ospătare. Școala va trebui să-i certifice prin testări, prin evaluări acele competențe. Vine și vremea aia. Deci, dincolo de educație formală, non-formală, în care ai încă o structură, va trebui să ne ocupăm și de ce facem cu educația informală. Și fără să mai intru mult în alte aspecte și alte detalii, vreau să ilustrez acest proces cu demersul de reformă curriculară pe care l-am început. Planurile cadru și ce urmează. Um, În ianuarie, când am venit la minister, presa, nici nu știam la început despre ce vorbim și care e presiunea atât de mare. Ce aveți de gând să faceți cu planurile cadru? Eu zic, o să le analizăm, o să vedem despre ce e vorba. Am mers la minister și am zis, ce cu planurile cadru? În ce fază suntem cu ele? Bun, la nivel de liceu știm că lucrurile, cum am mai spus, sunt depășite de vremuri. Manualele sunt depășite de vremuri, conținuturile din manuale. Și am întrebat, dar de ce n-am făcut când ar fi trebuit să facem? Am făcut reforma curriculară în 2012 pentru învățământul primar, în 2017 pentru gimnaziu. De ce n-am făcut în 2020 reforma? Pandemia, după aceea războiul, după aceea diverse contexte politice și uite că nu s-au făcut. Așa cum am spus, mie nu-mi place să vin să șterg tot ce s-a făcut înaintea mea, dar nici nu sunt omul care continui necritic ceea ce s-a făcut înaintea mea. Ceea ce mi se pare și mie ok și apărabil va fi continuat, ce nu cred că poate fi apărat sau văd lucrurile diferit, cu siguranță va fi schimbat. Și în această variantă am ajuns la o formă a planurilor cadru uh, care va fi aprobată în aceste zile și vreau să ne fie foarte clar ce facem acolo. Vedeți, pe parcursul dezbaterilor pe care le-ați văzut din februarie-martie, dezbateri complicate, grele, trebuie să ai totdeauna o viziune pentru educație. Iar viziunea este asta. Cele 8 competențe cheie, dacă vreți, sintetizate în cele 5 abilități de bază de care vorbea reprezentanta Comisiei Europene, dar pentru mine mai simplu, asta înseamnă un specialist, nivelul 3 de calificare, în clasa 11 pentru cei din tehnologic, de exemplu, nivelul 4 de calificare la sfârșitul liceului, buni cetățeni și am spus oameni mulțumiți cu propria viață. Ca să ajungi acolo, trebuie să ții un echilibru între științe pe de-o parte, religie pe de altă parte, între discipline de cultură națională și discipline care vizează pregătirea pentru viață. Un echilibru foarte greu de ținut, fiindcă suntem toți din educație. Fiecare, chiar dacă nu spunem public în sinea noastră, considerăm că ce facem noi e mai important decât ceea ce fac ceilalți. Ori un ministru, repet, trebuie să aibă o viziune, 8 competențe cheie, cele 3 descrieri despre care am vorbit, specialist, bun cetățean, mulțumit cu propria viață, și asta te obligă să ții acest echilibru între cele 4 mari domenii. Planurile cadru pe care le-ați văzut încearcă să țină acest echilibru. Cu siguranță nu suntem toți mulțumiți, nici eu nu sunt. Adică, sigur, sunt niște planuri cadru pe care le-am asumat, cred că sunt ok. Sigur că mi-aș fi dorit să pot face mai multe schimbări, dar totuși am fost sensibil și ascult ce îmi spune comunitatea. Și pe parcursul celor 2 luni am mai trebuit să cedez și eu diverse lucruri, dar cred că este o formă acceptabilă sub aspectul acestui echilibru. Ce fac aceste planuri cadru, de exemplu, dincolo de a păstra acest echilibru pentru a forma absolventul, așa cum l-am descris anterior, aceste planuri cadru dau efectiv conținut unor forme care adesea erau fără fond. Noi avem în filiera teoretică matematică informatică. Dacă specializarea este matematică-informatică, vi se pare normal ca disciplina legată de informatică să aibă mai puține ore decât alte discipline? Așa este acum, așa a fost și când am pornit cu o variantă inițială.
Științele naturii. Vi se pare normal la specializarea de științele naturii, la biologia și chimia, care definesc, alături de fizică, sigur, științele naturii, să fie mai prost reprezentate ca număr de ore decât alte discipline? Trebuie să facem loc pentru toate, dar dacă ai specializare cu un anumit profil, trebuie să pornești de acolo și după aceea le rearanjăm pe celelalte. Și aceste planuri cadru fac acest lucru. Ați văzut și unde a crescut numărul de ore, unde a mai scăzut numărul de ore. Când mergi pe filiera tehnologică, deja este o opțiune. Sigur că știm că nu toată lumea vrea să meargă acolo, unii ajung acolo, dar și dacă ai ajuns acolo, nu pot la filiera tehnologică în care noi țintim nivelul 3 de calificare sau 4 la sfârșitul liceului, să nu ai numărul de ore necesar pentru a obține calificarea respectivă. Și aici sunt mereu presiuni. Firmele doreau mai multe ore, cei din disciplinele, colegii noștri din celelalte discipline doreau mai multe ore. Și până la urmă am reușit să găsim un echilibru care cu siguranță, din nou, nu îi mulțumește pe toți. Dar am lăsat în zona tehnologică, sunt 30 de ore, de exemplu, în curriculum la dispoziția elevului și a școlii, care poate să fie, număr care poate să fie negociat în funcție de ce specializare dorește să facă școala respectivă pe filiera tehnologică. S-ar putea ca orele respective să meargă mai degrabă spre firmă și spre practică, sau s-ar putea să rămână, dacă nu e nevoie de atâtea ore de practică, fiindcă și astea sunt diferite de la o specializare la alta, să rămână și să le poți întoarce la limba română, la matematică, la, nu știu, istorie, geografie și așa mai departe. Dar nu poți să nu tratezi filiera tehnologică așa cum îi spune numele, că e filieră tehnologică. Deci a fost și planurile cadru aduc această viziune. Doi, planurile cadru, cele cu care am început în ianuarie, care n-au fost elaborate de mine. Cele din ianuarie au fost mai degrabă elaborate în mandatele foștilor miniștri. Doamna Deca a avut o contribuție mai mare la acele planuri cadru. Acele planuri aveau o propunere mai mare de descentralizare. Adică mai multe ore care să fie la dispoziția școlii și la dispoziția elevilor. Și eu am mers în țară, dincolo de dezbateri, și am vorbit cu directori, cu profesori. Mi-am spus, domnule, bună ideea asta de descentralizare, dar nu o să putem implementa. Că directorului o să fie greu să decidă între profesori la curriculum de specialitate flexibil unde să dea orele, o să fie greu cu celelalte ore la dispoziția elevului ce oferim și ce punem acolo. Unii și să vrea, nu au abilitățile de management, leadership-ul necesar să facă acest lucru. Și atunci varianta pe care am ales-o este o variantă intermediară între ce avem acum, funcțional, și cu ce am pornit în ianuarie. N-am renunțat la descentralizare, fiindcă eu cred că descentralizarea este importantă, dar nu mai are procentul, ca să spun așa, cu care am început în februarie. Dar este o modificare semnificativă față de ce avem acum. De exemplu, în zona de matematică informatică, numărul de ore aflate în curriculum de specialitate flexibil și așa numitul CDOș este dublu față de ce avem acum. În alte specializări a crescut cu 30-40%, deci există descentralizarea și cred că o putem duce în varianta asta. Și de asemenea, o altă schimbare a fost legată de faptul că față de varianta cu care am pornit, da, am fost de acord și probabil sunteți profesori aici și de istorie și de geografie, țineți minte dezbaterile avute cu orele de istorie și geografie, care eu am spus foarte clar că da, eu sunt de acord să dăm mai multe ore, dar dacă dăm mai multe ore, eu am nevoie de o logică. Și logica este aceea pe care v-am prezentat-o. Dezvoltăm cultura națională. Dăm ore pentru istorie. Dar vreau să văd istoria românilor și a României. Dăm ore pentru geografie, dar trebuie să fie geografia României. Fiindcă știți foarte bine cum erau gândite înainte, era mai degrabă o abordare dimensională în care făceai bucățele din fiecare pe parcursul celor 4 ani. Și atunci am întors acele ore, dar într-o logică în care eu pot argumenta că da, sunt pentru a dezvolta acea componentă despre care am vorbit, cultura națională.
Și de asemenea, în zona de CDOș, am mai introdus aceste schimbări în care vreau ca copiilor să li se ofere explicit anumite opțiuni. Adică vreau să văd că apare în oferta școlii stil de viață sănătos, pentru că stilul de viață sănătos este o abordare integrativă care ne ajută să confruntăm și problemele legate de droguri și consum de alcool, sex neprotejat, violență, bullying și așa mai departe. Altfel, școala și profesorii aleargă și au tot felul de proceduri și mecanisme pentru droguri, pentru alcool, pentru fumat, pentru... și nu funcționează când ai atât de multe. Când ai o abordare integrată în stil de viață sănătos, asta practic este, sau acesta este un antidot la aceste probleme mai specifice pe care le vedem. Doi, am spus că trebuie să vedem componenta de autoreglare și autocunoaștere psihologică, fiindcă adolescenții sunt în faza în care își pun aceste întrebări. Cine sei, cu ce se ocupă, se dezvoltă impulsurile pe care vor să și le testeze și în loc să și le testeze în sport și le testează mai degrabă în comportamente agresive sau în consumul de droguri. Trebuie să învețe mecanismele astea de autoreglare. 3. Sportul de echipă, fiindcă oricât am căutat, n-am mai putut să cresc numărul de ore la educație fizică și sport din trunchiul comun, fiindcă ar fi trebuit după aceea să ținem copiii 8 sau 9 ore la școală într-o zi, dar trebuie să fie oferit explicit sau oferită explicit o astfel de disciplină, sport de echipă, care să poată să vină complementar la orele obligatorii din trunchiul comun. Și de asemenea, trebuie să vadă componenta asta de arte. Acei copii care sunt interesați să încerce teatru sau, nu știu, arte vizuale sau alte lucruri, dacă doresc, să poată să o facă. Faptul că cele 4 discipline sunt arătate copiilor nu înseamnă că vor fi și alese, dar îi conștientizăm că pot să le aleagă. Ei pot să spună da, vrem, sau pot să spună mulțumim, nu, ori le rămân libere și le reîntoarcem la discipline mai clasice, dacă vreți. Da? Dar ei trebuie să vadă aceste discipline. Deci aceasta este, dacă vreți, filozofia acestor noi planuri cadru, diferită și față de ce avem acum și față de varianta cu care am început în luna februarie. Diferită prin faptul că am ascultat vocea voastră, și a sindicatelor, și a elevilor, și a părinților, și a profesorilor. N-am putut asculta, nu, le-am auzit, le-am ascultat, dar n-am putut să implementez toate sugestiile, fiindcă dacă le luam toate sugestiile, repet, trebuia să-i ținem 10 ore la școală în fiecare zi, ceea ce nu este acceptabil. Dar totuși, ca să dau satisfacție și celor care nu se găsesc în aceste planuri cadru propuse, am mai venit cu o variantă propusă pentru pilotare, dar nu propusă pilotare de jos în sus. Vine o unitate școlară și face cum dorește ea. Nu, am spus că este o pilotare strategică din partea Ministerului Educației și Cercetării, în care nu spunem unităților școlare decât că aceste discipline din trunchiul comun vor trebui făcute, trunchiul comun trebuie să fie obligatoriu. Te uiți la profilul absolventului, cum trebuie să arate copiii când termină liceul, te uiți la ce examen trebuie să dea, te uiți la bacalaureat. Deci ai aceste constrângeri, da? Bacalaureatul, profilul absolventului. Ai orele obligatorii, adică disciplinele obligatorii din trunchiul comun, iar după aceea, dacă nu-ți place, cum am făcut noi la minister, distribuirea orelor și ce alte discipline am pus dincolo de trunchiul comun, te rog să-ți faci tu planul cadru la nivel de unitate școlară. Cum crezi tu că trebuie făcut? Pentru tine. Nu-l impui altora, că am impus noi unul standard, dar ai posibilitatea să îl pilotezi. Și ministerul nu te abandonează. O să avem comisie de experți, astfel încât dacă vei dori să pilotezi acel plan cadru, vei fi asistat în proces. Dacă ai întrebări, dacă ai neclarități, te ajutăm. Și de asemenea, când vom ajunge la varianta finală personalizată ca să ne asigurăm că protejăm educația și copiii, va trebui avizată. Să fim siguri că e ceva care e și safe pentru copii. Și de asemenea, va trebui să fie un mesaj foarte transparent pentru părinți și pentru elevi. Școala care va alege să piloteze acest plan cadru foarte personalizat, va trebui să se vadă lucrul ăsta pe site-ul propriu și planul cadru personalizat să fie prins în contractul educațional. Să nu spună părinții sau elevii că n-au știut.
cred că este un demers corect. Și cele două combinate, cred că acoperă mult mai bine diversele interese și diversele perspective pe care le avem în acest moment în sistem. A propune o variantă de plan cadru care să mulțumească pe toată lumea, nu cred că se poate. Și vă spun sincer, nici n-aș fi schimbat planurile cadru dacă lucrurile ar fi funcționat foarte bine la nivel de liceu. Dar știm din testele pe care le vedem că nu funcționează bine. Nimeni nu a venit să facă schimbări de dragul de a face schimbări. Dacă lucrurile mergeau bine în sistemul nostru educațional la nivel de liceu, spuneam, nu prea mai există atâtea ore și altundeva, nu mai sunt atâtea discipline și altundeva, dar uite că funcționează bine sistemul. Hai să lăsăm așa. Dar nu pot spune asta. Deci, aici suntem cu primul pas, planurile cadru. Cel pentru pilotare l-am pus în consultare, unde așteptăm feedback-uri și comentarii până în 26 iunie. Celălalt deja a fost în dezbatere luni de zile. Se discută în aceste zile cu părinți, cu elevi, cu comisiile de la minister și probabil că o să-l adoptăm în următoarele zile. Pasul 2, și încă nu ne oprim aici, pasul 2 se referă la programe. După ce ai stabilit disciplinele și orele, întrebarea este ce punem acolo. Iar aici mesajul meu a fost, nu știu ce va face viitorul ministru dacă n-am să fiu eu, dar dacă voi fi eu și sfatul meu pentru viitorul ministru, dacă va dori să asculte bine, dacă nu, nu. Dar cred că în zona programelor, uneori, știți, less is more. Adică mai bine, mai puțin și relevant și predat bine decât mult, irelevant și predat prost. O problemă pe care am avut-o când am discutat planurile cadru în februarie-martie a fost legată de faptul că unii colegi profesori nu înțelegeau că noi nu venim cu acele propuneri ca toate conținuturile pe care le avem acum să le băgăm în noile discipline cu un număr mai mic de ore. Noi va trebui să regândim conținuturile. Și aici cineva încearcă să amâne planurile cadru, vedeți? Să încerc să vorbesc sau aștept să se repare ceva? Se aude? Se aude, se aude. Și atunci, în ceea ce privește planurile cadru, vreau să facem echipe mixte de oameni din preuniversitar și oameni din universitar. Vreau să luăm două, trei modele pentru diverse discipline din țări la care noi ne raportăm ca eficiență educațională. Și să vedem că în alte țări less is more uneori. Dacă noi avem impresia, nu se poate să nu predăm și aia, nu se poate să nu predăm și aia. Hai să ne gândim că poate o distribuim altfel pe parcursul celor 4 ani. Facem legătura cu universitarul un pic altfel, că și universitarul s-a schimbat. Nu se mai reduce la licență. Masteratul devine specializare, deci poți duce unele lucruri mai complicate poate în primul an de licență. Nu știu, nu vreau să dau sfaturi. Eu vreau să pun specialiștii, preuniversitar și universitar la un loc, luăm niște modele de programe din alte țări la care ne raportăm și o să spun, aș vrea să fie și la noi la fel de relevante și aerisite. Și o schimbare la care țin foarte mult este ca 25% din timpul alocat fiecare disciplină să fie dedicat unor activități cheie. 1. Consolidarea, pe care o mai facem și o facem. 2. Activități remediale, dar prinse în timpul disciplinei, nu neapărat în programe. Sigur, și alea sunt importante în afara uh, orelor, dar remedialul bun se face acolo, în cadrul disciplinei, nu neapărat în afara disciplinei, deși și acela contează. Și foarte important, 3 lucruri pe care nu-l prea facem, utilizarea competențelor pe care le-ai dobândit în disciplina mea în viața de zi cu zi. Că de-aia avem rezultate proaste, de exemplu, la PISA. Copiii de multe ori au conținuturile și de matematică și de limba română dacă le dai în legătură cu programele. Dar dacă îi pui să aplice acele competențe în viața de zi cu zi, descopere că e complicat pentru ei. Și atunci, acel timp va trebui să fie dedicat celor 3 activități. Consolidăm competențele pe care le-am transferat.
remediem acolo unde avem copii care nu se ridică la standardele minimale pe care noi le așteptăm pentru disciplina noastră și lucrăm în această logică de a aplica, a generaliza competențele la viața de zi cu zi. După aceea, după ce vom avea programele, va trebui să lucrăm la manuale. Și aici, eu nu sunt nici pentru a schimba totul într-o variantă digitală, nici am văzut bătălia între, ca să-i spun așa, digital și clasic. Cred că și raportul ăsta diferă de la disciplină la disciplină. Ce ar vrea să facem? Hai să luăm iarăși 2-3 manuale de afară. Nu, eu nu spun să le copiem, dar să ne inspire, să ne uităm cam cum fac alții, pe conținuturile pe care le-am avut când am fost în pasul 2. Și cred că o combinație între variante clasice, variante digitale, dar variantele digitale să nu fie, să nu înțelegem PDF-uri, da? Că variante digitale cu teme, cu exerciții online, cu gaming, cu sisteme de inteligență artificială, dar și variantele clasice în anumite domenii, nu știu, limba latină, de exemplu, sau în alte discipline, ponderea poate să fie diferită. Deci va trebui să lucrăm la manuale. Și după ce am terminat pasul 3, pasul 4, trainingul și formarea profesorilor, vor fi invitați să ne pregătim împreună, să transferăm în mintea copiilor noul curriculum. Și sub aspect de competențe, și sub aspect de metode. Iar dacă facem aceste lucruri, și cred că le putem face, sau pot să fie făcute de minister, dincolo de prezența mea sau în noul guvern, pot fi făcute astfel încât prima generație care să beneficieze de această reformă curriculară să fie generația din 2026-2027, clasa nouă. Și nu uitați că totul va intra gradual, adică până schimbăm programele în clasa 11 și a 12 mai durează 3 ani, da? 3 ani, 3-4 ani. Deci, intrarea o să fie gradată. Um, și mă aștept, vă spun sincer, dacă facem lucrurile bine, deci și planurile cadru, și conținuturile manuale atractive, metodele de predare, eu cred că în 4-5 ani ne putem aștepta la rezultate mult, mult mai bune pentru absolvenții de liceu. Nu în primii ani, 4-5 ani, să treacă o generație, 2 generații, dar nu cred că o să mai avem probleme atât de mari la testele internaționale sau la testele naționale și mi-ar plăcea să nu văd analfabetismul funcțional atât de mare și abandonul școlar. Sigur că nu se reduce totul la reforma curriculară pentru a controla abandonul și mai ales abandonul. Analfabetismul, deci în analfabetism, reforma legată de curriculum contează mai mult, dar cred că în 4-5 ani, dacă facem ce trebuie să facem, școala noastră va arăta altfel. Acesta este pariul pe care eu îl fac, că o să-l duc eu la capăt sau o să-l duceți voi. Trebuie să-l ducem, fiindcă este de neacceptat în clasa nouă să intre copii cu inteligență și creativitate comparabile cu ce avem în țările vestice, dar mereu să ne fie frică când vine vreun test internațional, că iarăși o să ne trezim pe ultimul sau penultimul loc între țările europene. Nu merită copiii acest lucru. Și sunt convins că voi puteți să o faceți, sau împreună o putem face, dar că trebuie să ne hotărâm să o facem și să nu tot încercăm să mai amânăm un pic. Hai că poate mai găsim o variantă. Nu cred că mai putem găsi o variantă mai bună pe termen scurt. Varianta mai bună poate să fie, dar iarăși o să ne ia 2-3 ani și iarăși ratăm câteva generații. Hai să mergem cu reforma începută și așteptăm rezultatele pozitive în 4-5 ani. Mulțumesc și succes tuturor!